Progresismul neomarxist este la fel de intransigent, de vigilent, de rigid, de sobru, de militant, de belicos, de isteric, de agresiv și de încarcerant. Naționalismul este pătruns până în măduva oaselor străbunilor, neapărat magistrali, de propriul adevăr și de perfecțiunea adevărului său artefactual. Unicul adevăr, de altfel. În virtutea acestui adevăr, în virtutea acestui construct cu pretenția aberantă a perfecțiunii, patria însăși poate fi devastată. Poporul însuși poate fi redus la tăcere. Da. Istoria poate fi cosmetizată, cultura subjugată, adevărul schimonosit, vocabularul alterat. Totul poate și trebuie subsumat, care va să zică, comandamentului ideologic. Care comandament ideologic? Cel naționalist, evident. Pentru toate acestea, naționalismul este nefast și imposibil de acceptat. Alain Besançon afirma cu o superbă claritate a analizei în Le Malheur du siècle, adică nenorocirea secolului, că nu poți rămâne inteligent niciodată sub imperiul ideologiei. De aceea, ni se dea dreptul ridicol să pretinzi că ai putea avea un dialog și cu atât mai mult unul inteligent cu un militant ideologic. Cu cât gândirea este suspendată și înlocuită cu fanatismul tipic ideologiei, limbajul nu mai poate folosi la absolut nimic. Nu mai poate folosi la comunicare, la dialog, la cordială polemică și reconfortantă dezbatere, ci doar la propagandă și confruntare. Așa cum conchidea amar și acid același Besançon, din atare motive, omul național socialist și omul național comunist, cărora li se alătură omul progresist, așa adăugau eu cu deplină acuratețe, se oferă examenului clinic al psihiatrului. Fie și numai pentru toate aceste argumente expuse aici, neexhaustiv, mărturisesc merit că o alternativă de dreapta nu cred că poate fi vreodată nici naționalistă, nici ideologică și nici ideologizantă, ci se va strădui să rămână mereu patriotică și mereu doctrinară. Altfel spus, mereu clasic liberală, mereu creștin-democrată și mereu conservatoare. Mereu cumpătată, adică, mereu predictibilă și frecventabilă moral și etic, mereu dedicată siguranței cetățeanului și nu asistenței lui necondiționate de către stat. Mereu împotriva statului maximal, mereu împotriva defunctei și falimentarei politici de naționalizare, Doamne ferește, mereu în favoarea pieței libere și a liberei inițiative a cetățeanului, mereu în favoarea asumării responsabile a individului și niciodată în favoarea delegării responsabilității acestuia către statul bunăstării colective. De fapt, o formă, cum bine știți, de colectivism involuntar, practic de extracție comunistoidă. O alternativă mereu împotriva înregimentării cetățeanului este patriotismul. Este o alternativă dreaptă, în indiferent ce contingent ideologic, mereu împotriva economiei de tip inflaționist, a pseudoștiinței economice și a imposturii de vari spețe. Mereu o alternativă în favoarea unei armate performante, motivate, tehnologizate, mereu în favoarea unor politici publice pro-viață și pro-familie naturală, mereu în favoarea acelor măsuri care să impulsioneze și să consolideze economia de piață prin descongestionarea impozitării, mereu în favoarea asumării răspunderii ministeriale și, generic vorbind, a răspunderii până la sancțiune penală a autorităților publice pentru actele acestora de guvernare, fie ele centrale sau locale. Mereu în favoarea ideii justificate, magistral de von Mises, spre exemplu, aceea că acțiunile indivizilor nu depind de ordonanțele guvernamentale, ci sunt declanșate în mod spontan și liber, ceea ce presupune că banii trebuie să fie feriți de influență politică.